Deci, cum faceți să filmați ultimele 5 minute din joc fără să stați să filmați scorurile? Căutați, dacă aveți placă video de la Nvidia, căutați GeForce Experience, intrați pe site, dați descărcați, intrați în program, dați Open In-Game Overlay, dați Settings, Privacy Control, îl dați pe On, de la Recording setați unde să salveze și la Video Capture câte minute să salveze și aici calitatea și banda. Și apoi dați aici înapoi, dați Alt Z dacă vreți să porniți asta, Instant Replay să-l dați pe on, apăsați Alt F10, uitați, o să apăs acum și o să-mi apară cât am salvat de când am dat ultima oară, dacă nu ați dat de mult o să apară 5 minute și uitați, o să vedeți tot ce am făcut și na, cam atât.